că șaptă de cângării. Mai am încredere în tine, bă. Sus pe cruce a fost răstignit pentru noi. Domnul a murit sus pe cruce. Pacea Domnului, Domnul Iisus să vă binecuvinteze pe toți. Ai murit la Golgota să salvezi viața mea. Sus pe cruce când te-ai pus, tu ai murit la noi, Iisus. Ai murit la Golgota să salvezi viața mea. Sus pe cruce când te-au pus, tu te-ai gândit la noi, Iisus. Domnul Iisus să vă binecuvinteze pe fiecare parte și spun că pacea lui Iisus Hristos să vă mângâie, să vă dea putere. Mă voi duce și eu la casa lui Dumnezeu, unde se cheamă numele Lui și prezența Lui. Și știu că Dumnezeu îmi va vorbi, îmi va da biruință, îmi va da putere să trec peste orice obstacol. Pentru că El este Domnul al Domnului și Regele Regilor. Am cuvinte ca să spun cât ești Tu, Doamne, de bun. Pace, frate Marcel. Domnul să te binecuvinteze, frate Marcel, ce faci? Hai, dacă ne întâlnim la casa lui Dumnezeu. Domnul să vă binecuvinteze pe fiecare parte, frați, surori. Zic ca pacea lui Iisus Hristos să vă mângâie. Binecuvântat să fie numele Lui cel veșnic. Vom prinde puțin bușon, dar asta e. Pentru Dumnezeu trebuie să mergem înainte. În prezența lui Dumnezeu așa este. Dacă Domnul te încearcă, rămâi treaz, să poți ieși biruitor din necaz. Încercarea Glorie lui Dumnezeu, aleluia. și răbdarea Aduc bine cuvântarea. Dacă Domnul te încearcă, rămâi treaz. Încercarea și răbdarea, aduc bine cuvântarea. Dacă Domnul te încearcă, rămâi treaz. Aleluia! Glorie ție, Doamne! E binecuvântat Domnul meu! Dacă Domnul de suferință nu te-a scutit, Glorie ție, Doamne! de dureri Și de lacrimi nepotriviți, doar încercarea. Aleluia! Domnul să vă binecuvânteze, fratele Velici! Domnul Iisus să te binecuvânteze, frate scump! Cuvântarea, dacă Domnul te încearcă să fii de Mergem și noi la casa lui Dumnezeu, unde se chemam în numele Lui. încercarea. Am păcătuit noi destul săptămâna asta. Mergem să ne cerem iertare înaintea lui Dumnezeu. Ca Domnul Iisus să lasă vindecare, binecuvântare, pace, har, iubire, armonie în inimile noastre, în corturile noastre. Slăvit să fie Domnul! Vom prinde puțin bușon, asta e.
Iisus Hristos este Domnul. Al cel care a spus că nu va zăpovi și va veni.